Am mai trecut odată prin acordul de asociere pe care l-a încheiat Republica Moldova și Uniunea Europeană și vreau să vă spun că în ansamblu Moldova se conformează tendințelor europene, conform cărora pe primul loc sunt interesele copilului, elevului, studentului. Și vreau să vă spun că reformele care au loc în Republica Moldova, atât în învățământul general, cât și în învățământul profesional tehnic, sunt monitorizate de societatea civilă. Eu aici apar și în calitatea de coordonator de proiect finanțat de Fundația Soros Moldova, titlul căruia este Pentru un învățământ deschis, accesibil și ghidat de cetățeni, de interesele cetățeanului, și tot timpul ținem în vizor anume accesul la studii. Vreau să vă spun că, cu regret, foarte mulți cetățeni confund proximitatea, adică vecinătatea, cu calitatea studiilor. Faptul că pe o clădire e scris școală și faptul că elevul nu trebuie să meargă undeva departe, parcurge 100 de metri și este deja în clasă, nu înseamnă că el învață. Datele statistice arată foarte clar: școlile mici sunt ineficiente, banii se cheltuie în zadar și, mai grav, școlile mici nu sunt efective, copiii nu sunt învățați. Dacă am construit un grafic, nu vreau să mă duc în matematică și statistică, numărul de elevi în școală și rata de promovare la bacalaureat, cu regret, școlile care au mai puțin de 10-15 absolvenți, rata de promovare este de 30-40%. Prin urmare, dacă vorbim de accesul la studii, trebuie să concentrăm copiii, elevii în școli mai mari. Și ați văzut chiar din reportajul care a fost derulat un pic mai înainte, copiii se simt mai bine, se socializează și, într-un fel, trebuie să devenim și noi o națiune mobilă. Să nu fim legați numai de curtea casei în care ne jucăm. Da, uneori populația înțelege în mod greșit acțiunile care duc la optimizarea rețelei de instituții de învățământ. Uneori aceste acțiuni sunt folosite de unele forțe politice rău intenționate care îi dezorientează pe copii și pe părinți. Dar, încă o dată repet, noi, reprezentanții societății civile, noi, specialiștii în politici educaționale, am ajuns la concluzia că reforma are un impact pozitiv asupra accesului la educație. Mai mult ca atât, noi monitorizăm datele în învățământ. Vreau să vă spun, în ansamblu pe țară, toți copiii care au fost transferați din școlile optimizate în școli mai mari nu au abandonat școala. Da, avem cazuri de abandon în Republica Moldova. Anul precedent erau circa 500 de copii. Atenție mare, nici unul din ei nu era din clasa sau școala care a fost închisă. Prin alte cuvinte, școlile supuse optimizării. Este un proces dureros, toți înțelegem acest lucru. Sunt sub monitorizare, soarta fiecărui copil este atent urmărită atât și de colegii noștri în cazul de față din direcția Cimișlia, în ansamblu pe țară, din raioane și municipii. Referitor la învățământul profesional tehnic, situația e mai complexă și domnul director a subliniat acest lucru. Abordările sunt diferite, dar și misiunile sunt diferite. În cazul învățământului general, licee, gimnazii, școli primare, învățământul devine obligatoriu. Pe viitor, conform codului educației, până la 18 ani tinerii trebuie să învețe undeva, sau în liceu sau în școală profesională, și evident că trebuie să avem grijă de rețeaua de școli profesionale și problemele accesului trebuie să le analizăm foarte atent. De ce oare în școlile profesionale se duc numai copiii, în linii mari, din familii vulnerabile? Este o problemă pentru Republica Moldova.